All the you may come this side. That side is going to be for the youth, and it's going to be about music, and this place is going to be about the natural remedies. So you can decide. All right. Existe assistente tradutor, assistente medical. Okay. All right. Now we can start. So I'll ask them the question. No, I asked. Okay. All right. We cannot hear. You cannot hear. Okay. We will. Okay. Just move a little bit closer here. Okay. Okay. O să facem. Thank you. Okay. Let me know when you're ready. Good morning, everyone. Bună dimineața tuturor. We're going to do something a little different this morning. Astăzi o să facem ceva care este mai diferit decât lucrurile pe care noi am făcut până acum. I know that most of you probably have some questions you want to ask. Eu știu că mulți dintre voi aveți niște întrebări pe care vreți să puneți. About a particular problem. Mai ales când vorba despre anumit tip de boli. It may be a problem concerning a loved one or a neighbor, yourself. Probabil este problema de boală, care este boala despre cineva care este în rude, poate să fii rude la al tău sau tu ai această problemă. And I would give you an opportunity to ask me a question. Acum o să dați ție oportunitatea ca tu să poți să pune această întrebare și după aceea And by the grace of God, I'll see if I can give an answer to your problem. prin harul lui Dumnezeu să poți să găsești răspuns pentru această problemă. First of all, I want to say that I've worked with sickness and disease for many years. Primul lucru pe care vreau să spun este aceasta: am lucrat cu bolile, cu oameni care sunt bolnavi timp de foarte lung timp. And I Mulți ani. traveled around the world at least once or twice a year. Eu călătoresc în lumea aceasta o dată sau de două ori pe an. I study natural medicine, Indian medicine, Am studiat aceasta despre remedii natural și metodele indiane, tot despre remediile naturale. and I also studied tropical medicine. Și am studiat încă o dată remediile tropicale. God has blessed me to be able to go out in the bush Dumnezeu m-a binecuvântat ca să pot să intre acolo în pădure and I can make medicine out of most of the weeds and eu bushes you pot see să out fac there. această medicament din aproape orice alt tip de frunzele pe care noi, plantele pe care noi găsim aici. I make my own pain medicine. Eu pot să am aceasta și rețetele mele pe care pot să lua din această plantă de durere. I make my own herbal chemo. Eu fac și chemo din plante. During the time of COVID, În timpul pandemiei, În timp de pandemie, de COVID, timpul pandemiei de COVID, I had an opportunity to work with a lot of COVID patients. am avut oportunitatea de a lucra pentru mai multe pacienți care suferau de COVID. One of the most powerful herbal remedies to deal with COVID or any type of respiratory problem Una dintre cea mai mare metodă de a rezolva problema cu COVID sau orice problemă pe care omul are, care este respirator, is the pine tree, P-I-N-E, pine tree. este poma acea... pine tree, brazi, pini, brazi. P-I-N-E? Yes. Yes, pin. Din familia pinilor.
The Lord's servant wrote in her book that Serva Domnului a scris în cartea ei God has put healing properties in the pine and the fir tree. că Domnul a pus proprietăți de însănătoșire. Că Domnul a pus proprietăți de însănătoșire în pini. The pine tree and Fir. și în brazi. And if you really want to make a very powerful lung tonic, Și dacă vrem să facem un tonic puternic, un tonic pentru plămâni, pentru problemele de plămâni, you take 1 pound of pine needles. That's the pine leaves are needles. luați un pound, deci ar fi 450 de grame, ar fi după US metric, de ace de pin, pine needles, yeah? Ace de brad de pin. What period of time? What season? What period of time during the year? You don't have to worry about a season of Because they are evergreen. because Okay. Nu, în orice perioadă, pentru că sunt mereu verzi. the pine tree is an evergreen tree, Pinul este un copac mereu verde, deci nu-i cad frunzele din pricina lipsei de clorofilă, adică știți, da? Așa. it is one of the original trees from the creation, Și este unul dintre copacii originali de la momentul creațiunii. and it still retains a lot of its powerful nutrients. Și încă păstrează mulți din nutrienții aceștia puternici pe care Domnul i-a pus în copaci. So you take 1 pound of pine needles, Deci, rețeta, luați un pound, o să zic exact cum zice, luați un pound de ace de pin and you boil the pine needles in 3 liters of water. Boil it. și care se fierb în 3 litri de apă. We boil in 3 liters of water. 3 liters. For how long? You're going to boil it for 8 to 10 minutes. Pentru 8 până la 10 minute. Deci, în 3 litri de apă, cam 450 de grame de ace de pin, pentru 8-10 minute se fierb. Asta. So it means that you wait to bring it to the boiling point and then you boil 8 to 10 minutes. Yes. Right? Deci așteptăm să ajungă la punctul de fierbere și de aici numărăm 8 până la 10 minute. Și lăsăm să fiarbă aceste două. And you take the juice of 4 lemons. Luăm sucul de la 4 lămâi, 4 lemons. 4 lămâi pentru această cantitate de ace de pin. You cut up the lemons with the peelings also and use the whole lemon. Yeah, unfortunately you don't have much option for bio lemons and but Lime or lemons. yeah. Hopefully organic because deci ar fi bine să fie organic pentru că vrea să folosim și coaja. Da. 4 lămâi, sucul și coaja. 2 tablespoons of peppermint extract. 2 linguri de masă de extract de peppermint, adică mentă piperită, da? E mentă. Mentă. Peppermentul e mentă. Mentă. Fresh plant, the fresh plant. You're going to have to use the extract, a tincture. And I'll tell you how to make the tinctures if you don't know how to O make să ne it. învețe și cum face extractul de mentă. Nu, a zis mentă. 2 linguri. 8 ounces of honey. 8 ounces, what would it be in? Half. Like 160 and 180 grams. It's 28.5. 28,5 grame are un pound. Deci 30 grams, okay, 30 de grame. 230 de grame, 200, okay, 8 ounces of? And also 3 teaspoons 8 ounces of honey. honey, miere de albine, 3 teaspoons. de grame de miere de albină. cam așa, 8 ounces of honey. honey. 3 teaspoons of cayenne pepper. Și 3 linguri de
Ardei cayenne. Lingurița. Teaspoon. Teaspoon. Teaspoon, sorry, linguriță. I'm sorry. 3 lingurițe, teaspoons. Linguriță. Can we then revise it again because between the US metric, Romania has a different kind of. Right, and I don't know the Romanian, so So yeah, yeah. You mix all of this together, se amestecă toate. Se amestecă toate aceste ingrediente. and you make a tea out of it, Faceți un ceai din asta and you drink 1 ounce as needed. și beți 1 ounce. Silvia? O ungie, 30 de grame, 30 de mililitri a day. No, as needed, all As through the needed. day. Puneți Cum zice? Și după aceea traducem. Pentru că în sistemul britanic e diferit de sistemul englezesc în termen de ce înseamnă o uncie, ce înseamnă un pound și după aceea îl întrebăm. Pentru că și pentru mine este greu să și strig, să și traduc, să fiu atentă la ce zice. E o rețetă, adică nu e chiar așa simplu, ca să nu dăm greș. 1 ounce, 1 ounce. all through the day. După cum e nevoie, deci cum e nevoie în timpul zilei. I'm gonna tell you how to make something. Vă spun cum să faceți anumite lucruri. It's gonna take a little investment, O să fie nevoie de ceva investiție de bani, da, și de timp, probabil. but if you invest in making this product, Dar dacă vă faceți aceste produse, aceste ingrediente, you'll have a very successful business. o să aveți o afacere, nu știu la ce se referă, dacă de vânzare sau pentru noi, ca sănătate. O afacere de succes, rentabilă. You know the story of Elisha with the lady with the crude of oil. Știți istoria lui Elias cu Elijah cu femeia cu ulei. And he told her that if she can go and get all kind of pots, that he would bless the oil and that she would never run out of oil. And he kept filling up all the vessels with oil. Și cum i-a spus să se ducă să aducă uleiul și o să binecuvânteze acel ulei și nu o să îi se termine niciodată. Și așa a fost. And she went to her neighbors and got more vessels, and still she was able to fill them up with oil. Și s-a dus și a mai luat niște vase și de la vecini și le-a umplut pe toate și nu li s-au terminat niciodată. Do you believe this miracle is possible today? Credeți că acest miracol, această minune este posibilă și azi? If it was then, it is now. Amen. I'm going to give you an Nothing new example. under the sun. Vă dau un exemplu. I'm going to show you how to make tinctures and extracts. O să vă arăt cum se fac tincturi și extracte. And it will never run out. Și nu o să vi se termine niciodată. Okay, so Nu o să rămâneți fără aceste produse. Can I just ask this particular one, what is it focusing on? What illness is it focusing no. on? Just in general? I'm just going to show you how to make tinctures and extracts. Okay. Okay? But the recipe is for lungs. We finished with the lung. But the recipe So is for this lungs. one particular is for lungs that we just got now. Asta, No. deci această rețetă, No, you finished with the lungs. am terminat cu plămânii. This is something else. Okay. Ce vă spune acum este altceva. Cred că trebuie să încetinim și noi pentru că și dumnealui este, da, trebuie luat încet. Take 1 liter, Deci luați 1 litru de Wow. apă, water, well, 1 liter jar, luați un borcan de 1 litru and take 1/3 liter of water and put into the jar. și luați o treime de litru de apă și puneți în borcanul ăsta. Deci într-un borcan de 1 litru, cu capacitate de 1 litru, puneți o treime, îl umpleți cu apă. Put 1/3 of vegetable glycerin Puneți un 1/3 of liter. in the liter. Yeah. 1/3 of Puneți o vegetable. treime de glicerină vegetală, o treime de litru de glicerină vegetală peste apa aceea. It's 1/3 of vegetable glycerin. Put it in the jar On top of the water. on top of the water. Put 1/3. Like I said, it's going to take a little investment, but you follow me O through. să fie o investiție, dar urmați-mă în ce vă spun. Take 1/3 of DMSO. BMSO. DMSO. I explained to you what that is. O treime de
DMSO. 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 O treime de litru. Put the 1/3 of DMSO in the liter with the water Glycerin. in the jar. Puneți toate aceste 3 componente în acel borcan de 1 litru capacitate. Take 1 ounce Luați o uncie of peppermint extract. de extract de mentă. If you don't want to make peppermint, Dacă nu vreți să faceți de mentă, you can use lavender. puteți folosi lavandă, You can use any extract you want. orice alt extract de plantă pe care vreți să-l folosiți. Put it in with the water and the DMSO and the vegetable glycerin. Puneți în același borcan în care ați pus apa, glicerina și DMSO. So do you understand? You can make any extract you want. Cu orice fel de extract de plantă vreți. Poate să fie menta, poate să fie lavandă, poate să fie ce doriți dumneavoastră. Asta ca al 4-lea ingredient, da? O uncie. Le căutăm după aceea ca să ne punem de acord. You are talking US system, metric system, yes? You are talking US metric system, not British, yes? When you talk about 1 ounce and... Yes. Deci le căutăm după aceea în sistemul nu britanic, ci american. De aceea scriem așa și după aceea le căutăm și ne punem de acord cu ele. Sorry, dried peppermint or Extract. That'd be an extract a or zis tincture. extract. va fi extract, dar punem uscat sau punem verde? Că nu Extractul nu este de plantă. Care este dacă planta că se planta, fie planta să fie uscată sau verde? Că nu-i tot the plant that we are using as fourth element. Plant or is it going to be a dried plant? Ne învață cum It's să facem extract is extractul după aceea. is a oil or liquid. Este ca un ulei, este un ulei. Deci nu are cum să fie praf. Sorry, everybody is excited, so you have to be... No problem. I Thank you got for your comprehension. I got all the time in the world. No problem. Ok, ce se întâmplă cu noi aici, că îl întrebăm de toate și le hărțuim, mi se întâmplă peste tot, dar să fim... Deci extract e întotdeauna ceva lichid, nu e niciodată proaspăt, nu are plantă. Dar în momentul în care a zis o uncie peppermint, am reținut Peppermint extract de peppermint. Și după aia o să ne spună cum se face extractul. Și scrieți și pentru mine, vă rog, ca să, așa, să am și eu. Okay, now you're going to mix all that up together. Le amestecăm pe toate Mix it all in the jar together. ok, no temperature, no heating, no... You don't have to heat it up. Nu se amestecă, nu se procesează termic. Deci la do temperatura not. camerei se amestecă toate în borcanul ăsta de 1 litru. Once you mix it up, Odată ce ați terminat de amestecat, it's going to turn real hot like you put it on the heat. o să se întărească. Hot, am înțeles hard. O să se pună fierbinte, ca și cum l-ați fi pus pe foc. Let me explain. When you mix all of the ingredients together, you do not have to heat it up. Deci vă spun că odată ce când le amestecați, nu trebuie să le puneți pe foc, deci nu e nevoie. Doar că ele amestecându-le o să se încălzească amestecul ăla, ca și cum ar fi pus pe foc, dar nu se pune pe foc. It will heat itself up. Se va încălzi el singur, A chemical change is going to take place. din cauza unor combinații chimice care au loc înăuntru acelor 4 ingrediente pe care le-am pus. The mixture going to split the atoms, generating a lot of heat. Da, deci atomii din acel amestec încep să se separe, să se divide și atunci se produce multă căldură And it will convert și va transforma that vegetable glycerin, acea glicerină vegetală în DMSO, împreună cu DMSO and water, și apa and whatever extract you want to put in și there, extractul de plante pe care vreți să-l puneți acolo, lavandă, mentă sau ce it's vreți, going to convert it to 1 whole liter. o să se unească totul într-un litru de compus, de amestecul ăsta, de produs. So that means that if I put 1 ounce of peppermint in that mixture, Și asta înseamnă că dacă pun o uncie de peppermint extract, yes, dacă pun o uncie de extract de mentă în acel amestec, it will make 1 liter of peppermint extract. vom obține 1 litru de extract de peppermint în baza a ceea ce am amestecat. S-a înțeles, nu? Adică așa. If I use a lavender, Dacă folosesc extract de lavandă, if voi I obține
If I put 1 ounce in the mixture, Dacă pun în amestecul acela o uncie de extract de lavandă, it will convert it to 1 liter of lavender. se va transforma într-un litru de compus de lavandă, ca să înțelegem. So no matter what type of extract you put in there, it will convert it to 1 liter. Deci, indiferent ce tip de extract, din ce plantă, se va transforma într-un litru din acel extract din care am pus o uncie. It's a chemical change take place that convert it to a whole liter of peppermint or lavender or whatever you want. Ok. Deci asta se face în baza acestor schimbări, interacțiuni chimice care au loc în borcanul în care am pus toate. Se numește extractul de mente, probabil. And Okay. this is called the peppermint extract or the lavender extract or Whatever. calendula extract or whatever. Right. It can Okay. be whatever you want. Now, this is where something really good comes. Și asta e un produs foarte bun. You have rezultat 1 bun. liter Aveți un litru of peppermint de mentă, extract de mentă, or whatever extract you want. You have sau 1 liter. orice alt tip de extract vreți. You get a E un 5. litru în loc de o uncie. You take a 5-gallon bucket. Luați o găleată de 5 galoane, vorbind după aceea că iarăși este US, nu este imperial. Da? Deci Remember the story of Elisha and the lady with the crude of oil. aduceți-vă aminte de istoria din Biblie care ne spune despre uleiul femeii cu care a interacționat Ilie. I teach this all over the world and people cannot believe that you can do that. Eu vorbesc despre asta și învăț peste tot unde mă duc și lumea nu crede ceea ce spun, că Dumnezeu I just need to find multiplică. the oil that sells the most. And That's right. There you got it. Take a 5-gallon bucket, Ok, luați o găleată de 5 galoane în sistemul din state, take the 1 liter of peppermint you just made and pour it in the 5-gallon bucket. luați acel litru din acel borcan pe care tocmai l-ați obținut și îl puneți în găleata aia mare de 5 litri, de 5 galoane. Take 1/3 of water and put it in the bucket. 1/3 of the bucket. Bucket. Ok. Luați o treime de apă, da? Dintr-o găleată, de 5 litri, de galon de 5 litri. Deci, luăm acum găleata de 5 litri ca... Păi da, dar luăm ca să punem apă, trebuie să punem o treime din găleata de 5 galoane. Am luat litru pe care l-am făcut, da, de extract, așa, și îl punem în găleata de 5 galoane. Și luăm o treime din găleata de 5 galoane, o treime de apă. Mă înțelegeți? Adică luăm acum găleata de 5 galoane ca sistem de unitate de măsură. De 5 galoane. Okay? We don't have the 5-gallon bucket here, so I have to... Take the 1 liter of peppermint you just made. Ok, luați compusul acela pe care l-am făcut în borcanul de 1 litru și punem în găleata de 5 galoane. Pour it in the 5-gallon bucket. Ok, just ca să fie mai ușor. Traduce exact ce el a spus. Corect, așa a zis și fratele și după aia fiecare... Și lasă să nu merge înaintea lui, merge doar ce el a spus. Ok. Spune și după aceea... Okay? You said you're going to explain DMSO. I will. And so we don't really get vegetable. Can we use olive oil? No. Deci nu se poate folosi But- în locul vegetalei glicerina vegetală, ulei vegetal. Deci trebuie să fie glicerină E mai vegetală. bine să ne explice acum, dar rețeta să o scrie dânsul pe hârtie și atunci să o copiem fiecare. E părerea Sunt mea. multe întrebări, frate Godfrey, și avem sisteme diferite de măsură și da, în fine. Știi de ce? Ok, moment, nu mai se pot să explic ce vreau să spun. Vreau să spun așa. Dânsul se spune exact ce el spune și dânsa se pot să spune exact ce el a spus. Și nu mă Pentru că întrebați. după aceea el se pot, pentru că mintea lui merge după cuvintele pe care el a spus, atunci adaugă din cuvintele aia pe care el a spus. Dacă sora o să explice Și îl mai întreb ceva mult, sau îl întreb ceva. atunci el o să spune lucruri pe care nu o să face conexiune cu ce ea a spus și ce el vrea să merge mai departe. Ea are intenția bună pentru că deja a înțeles, dar el nu înțelege limba română. Și nici de aia- sistemul nostru de măsuri. Exact. Da. Atunci,
Hai să mergem pe pasul lui și după aceea... Fratele a sugerat să vă spun exact ce zice în engleză și după aceea... Rugămintea să scrie dânsul pe o foaie, Sunt deja scris în cartea. Da. Okay, sorry. You get Okay. that all the time, so yeah, No, thank you for it. Would you like to have a seat No, instead of no? I'm good. Okay, now, once again, Deci, Ok, hai să lăsăm acum pe Deci vă el spun să exact pot să, ce zice și- să pot să explice acum, să mergem pas cu pas până o să înțelegem. I recognize that you may not have these ingredients, îmi dau seama că e posibil să nu aveți aceste ingrediente, but if you really listen to me, dar dacă puneți atenție la ce vă spun, make a sacrifice, faceți și un sacrificiu, order these ingredients off of eBay or Amazon, le găsiți pe Amazon sau pe eBay aceste ingrediente. you're going to make a big profit. O să faceți profit mare. And I'm gonna share this with you. Just listen to me. Ascultați-mă ce vă spun. Put the 1 liter Puneți acel litru, of peppermint in the 5-gallon bucket. acel litru de extract de peppermint pe care l-am făcut în găleata de 5 galoane. Put 1/3 of the 5-gallon bucket with water. Puneți apă, o treime de apă în acea găleată de 5 litri. 1/3 of the 5-gallon bucket with DMSO. Puneți o treime, da, de găleată de 5 litri, de 5 galoane cu DMSO And it will convert și se va transforma 1/3 of the DMSO in it also. It will convert that 5-gallon bucket to 5 gallons of peppermint. și se va transforma în 5 galoane de extract de mentă. Deci, water, DMSO, Repeat it again. Okay. You take 1 liter of the peppermint you just made from 1 little ounce. deci luați acel litru de extract de peppermint de mentă pe care l-am făcut dintr-o uncie de extract de mentă. Vă aduceți aminte, da? Și îl punem în găleata de 5 galoane, peste care punem Ok. Pas cu pas încă o dată. Ok. Da? No, go ahead. Okay. Take the 1 liter of the peppermint extract that you just made, pour it in the 5-gallon bucket. Yep. Put 1/3 water in the bucket, Puneți o treime de apă în găleata aceea, 1/3 DMSO, o treime de DMSO 1/3 vegetable glycerin. și o treime de glicerină vegetală. And it will convert Și se va transforma that 1 liter of peppermint to 5 gallons. din acel 1 litru de extract de mentă în 5 galoane. Now you got 5 gallons of peppermint. Și acum ați obținut 5 galoane de extract de mentă. You can go and purchase those little bitty bottles, maybe 1 ounce bottles, Puteți să cumpărați, să comandați sticluțe, da, de sticlă, de o uncie print some labels. Make it look professional. There you go. și niște etichete care să arate profesional, să arate frumos, curat, da? Now you got hundreds of peppermint bottles of peppermint. Și aveți acum sute de sticluțe de câte o uncie, dacă asta ați cumpărat, de extract de peppermint, de mentă. And if you're not finished with that, you can take the 5-gallon bucket Și dacă nu sunteți mulțumiți cu această cantitate, and do the puteți să same luați- thing. Same thing. Same process. It will, the DMSO, let me explain Să vă DMSO. explic ce e cu DMSO. DMSO come from the pine trees. DMSO vine de la pin, da? Deci copacii care se numesc pin, pine trees. You have heard of MSM. Ați auzit de MSM, adică MSM. MSM is come from DMSO. MSM, It's an MSM extract from DMSO. MSM este un extract de la DMSO. Vă spun exact cum zice. DMSO is a solvent. A solvent, e un solvent. DMSO este un solvent care vine de la pin. It is the strongest natural solvent we have on earth. Este cel mai puternic solvent natural pe care îl avem pe pământul acesta. Alcohol is a solvent. Alcool este un solvent.
Water is a solvent. Și apa este un solvent. So there are many solvents, but DMSO is the strongest. Sunt So this is mulți, the alcohol avem mulți replacement solvenți, that dar we cel mai use to puternic make este it. DMSO. Got it, I got it. You can make all your tinctures out of DMSO and do not have to use alcohol. Puteți să vă faceți tincturi cu DMSO și nu trebuie și nu aveți nevoie să folosiți alcool. Okay, so like I said, you can start your own extract essential oil business. Și puteți să începeți propria dumneavoastră afacere de extracte. Okay, now I'm going to give you something else. Say, for instance, you met someone that has an arthritic knee. Am întâlnit pe cineva care avea o problemă de artrită la genunchi. Am spus, am întâlnit. Am zis. Okay, it may be not just the knee, it could be a pain anywhere in the body. Și nu e neapărat să fie nevoie de, adică să fie vorba doar de genunchi, ci poate să fie o durere în orice corp, în orice parte din corp. I'm going to show you how to make a pain ointment. O să vă arăt yes, Pain. O să vă arăt acum cum se face un unguent pentru durere, orice fel de durere la orice parte din corp. I'm going to explain two ways how to make it. Vă pot explica două feluri în care se poate face acest lucru. You can take 6 ounces Luați 6 unci of beeswax. de ceară de albine. 6 ounces of beeswax. 6 unci de ceară de albine. And you have to melt the beeswax down, melt it down. Și pe care să le topiți. Take 2 ounces, Luați I'm sorry, 6 ounces of beeswax, take 12 ounces of coconut oil. 12 unci No, not 12 ounces. Take 6 ounces of beeswax, 6 unci de ceară de albine. take 4 ounces of beeswax, coconut oil, 4 ounces of coconut oil. Ok, 6 unci de ceară de albine, 4 unci de ulei de cocos. Melt them both down to their liquid. Le amestecați și le topiți până când sunt amândouă unite și sunt un lichid, se formează un lichid. Put 8 teaspoons of cayenne pepper in it. Adăugați 6 lingurițe de piper cayenne. Now they sell cayenne pepper by the heat units. Heat unit. That's how strong it is. Este foarte puternic, deci 6 lingurițe. Heat. 6 teaspoons. Yes, 8. 8 teaspoons. 8 lingurițe de cayenne pepper. Mix it in the coconut. Le amestecați în acea amestec lichid care era făcut din ceară de albine și coconut și ulei de cocos. And beeswax. Mix it all together. Le amestecați astea 3 ingrediente. Da? So it doesn't matter which cayenne pepper you use. It does matter. E important ce tip de cayenne pepper folosim. Yeah, you need to at least Aveți nevoie de cel puțin the 90,000 heat units. 90,000 heat units. aveți nevoie de 90 de 90 de mii, 90 90. 90 de mii, 90. Deci de unități, da. 90. Deci cayenne pepper de cel de 90 de mii de unități. Deci trebuie să fie din cel puternic. It can be higher than that. It can be 100,000, Poate să fie și mai mult de 90 de mii, poate să fie 100 de mii, dar nu mai puțin. but not less than 90,000 heat Dar nu mai units. puțin. De Then- unități de încălzire, nu știu. You want to take a half ounce of peppermint or either eucalyptus extract and mix in it. Ok. Half ounce of eucalypt extract. Eucalyptus or either peppermint. Ok. Jumătate de uncie de extract de eucalipt sau extract de mentă. Extract. De eucalipt sau de mentă.
Jumătate, da. Păi altceva ce ar putea să fie? Un copac? Extract a zis. Deci, Nu mă ajutați, nu mă ajutați, mă pune să mă împiedic. Văd. extractele despre care vorbește sunt foarte concentrate, ard, nu le pot folosi, de aceea trebuie diluate. De aceea a zis unițul după aceea în 5 grade, pentru că uleiul esențial de ard. Extract. You also want to Mai vreți să mai adăugați și put 2 ounces of DMSO in it. 2 unci de DMSO You mix all that up together. și le amestecați împreună. Put it in a cool place, Le puneți la un loc răcoros and it will get thick și se va îngroșa, se va întări. like grease. Ca o grăsime, ca o untură. Na. And you rub that over a painful Și area. ăsta este unghientul pe care îl punem pe area, pe zona care ne doare, unde este localizată durerea. And it will take the pain away. Și durerea se va, adică se va duce, ajutați-mă, va dispărea. Ia durerea, dar nu... Amazing, amazing, truly amazing. I, Does it work for toothaches? it does. You put a patch. Ok. Chiar și pentru durere de dinți, se pune aici se aplică așa ca un pansament de unghientul ăsta și se folosește chiar și pentru durere. Primul If- amestec pentru ce este? Pentru plămâni. Primul, Extractul de mediu. pentru plămâni. Ce v-a zis prima dată? Nu, primul era rețeta pentru a avea multă cantitate pentru afacere. O afacere dacă vreți să... Da. If you have a backache, a back pain, Dacă aveți dureri de spate, cut out a little square piece of cloth tăiați o bucată de, ar fi tifon sau orice material, da? O bucată așa pătrată, da? put the pain ointment you just made, Puneți acest Apl- unghient pe această bucată de tifon sau de material, apply some on the cloth, da? and stick it Și over o the pain. aplicați unde vă doare. Directly on the skin. That's right. Direct pe piele. The cloud make it release slowly over time. Is it the same with You the knee? understand? Yes. Yes. Okay, I said that I was going to show you 2 ways how to make that. Am zis că vă învăț 2 feluri în care se face acest unghient contra durerii. Asta e una. Now, the least expensive way to make it Dar și metoda mai puțin costisitoare, sau cel mai puțin costisitoare de a face, go and get you some Vaseline. vă luați niște vaselină. If you use the Vaseline, you do not have to use the beeswax and the coconut oil. Dacă aveți vaselină, nu mai folosiți uleiul de cocos și mierea de albine. Deci, ceara de albine am vrut să zic, scuze, beeswax. You just add the cayenne pepper, the DMSO, and peppermint to the Vaseline. Și la vaselină puneți DMSO, cayenne pepper și extractul, da. And it worked the same way. Și are același efect. Let's talk about another simple remedy that is really good. Vă mai spun despre un alt remediu simplu care funcționează foarte bine. If you have poor eyesight, poor eyesight, Ok, dacă aveți probleme cu vederea, adică nu vedeți bine. and you would like to stop wearing glasses, Yes, Lord. Please, Lord. I have 2 of them. și dacă vreți să nu mai folosiți ochelari, I read a lot and I do not wear glasses. eu citesc foarte mult și I have 2 pairs of them. Eu citesc foarte mult și nu am nevoie să folosesc ochelari. Deci asta ar fi un remediu pentru cei care au problemă cu ochelari. Și pentru hipermetrofie. Probabil că da, că n-a specificat. A zis probleme cu vederea. Okay, what you want to do is, first of all, I want to say you learn obedience from the things which you suffer. Amen. Deci, în primul rând că noi o să învățăm să fim ascultători din lucrurile pe care le suferim, prin care trecem. And a Este little whipping important. have not killed anyone. Și lucruri pe care nu au omorât pe nimeni până acum. Cu nuiaua, da.
Put 1 drop of lemon juice in your eye in the morning. Puneți o picătură, freshly squeezed, yes? Aggressive. Deci, puneți o picătură de suc de lămâie proaspăt stors în ochi. I'm going to try. O să încerc și o să vă spun. If someone brings me a lemon, I'll be more than happy Dacă mi-aduceți o lămâie și to show v-aș you how to do ruga it. să aducă cineva o lămâie de la bucătărie, el o să încerce pe mine, așa, și o să vă spun how long does it take. Okay? 1 drop of lemon juice in your eye in the morning, In the morning. Deci dimineața puneți o picătură de zeamă de lămâie recent stoarsă in the eye with the problem. in the eye, În ochiul care are problemă. and 1 drop of honey at night. Și în noaptea, deci în aceea zi, seara puneți o picătură de miere. Honey, bee honey. You do that for 21 days. Faceți asta timp de 21 de zile, dimineața și seara. Lămâie dimineața, miere seara. Take a little vitamin C and a little beta Luați carotene. supliment, un pic de vitamina C și beta-caroten. And if you do not have beta carotene, dacă drink n-aveți- some carrot juice. Și dacă nu aveți beta-caroten, beți suc de morcov. The lemon juice and the honey gonna sting. Don't stain. It's gonna hurt, sting. Sting. Deci o să ardă puțin lămâia și mierea în ochi. For, Suffering. for about 30 seconds, till you count to 30. Deci o să aveți o senzație de disconfort așa cam vreo 30 de secunde. Puteți să și numărați ca să vedeți cât durează. Then your eyes gonna feel so good. Și după aceea ochiul o să se simtă foarte bine. Mierea are vreo problemă de care... Poftiți? Any kind of bee honeys, right? I mean, Just the good- acacia can be As long as it's good honey. linden, can Yeah. be any kind of, orice fel. Well, Yes, but organic hopefully, but any kind of. you can use lime. It stings even worse than the lemon. Dacă nu aveți lămâie și aveți lime, folosiți lime. A question: what kind of dosage for the beta carotene and for the vitamin C? You said a little. What like Take 50,000 IUs of beta carotene twice a day. 50.000 de unități internaționale de beta carotin de două ori pe zi. That's not very much. One little capsule is 25,000. If you take 2 capsules of beta carotene, Deci ar fi două capsule de 50,000. times 21 days. That you take that a day. Dar vitamina C din câte ori? Okay, very good. Somebody want to try this? yes, yes sir. I want to try it. Now, women do this better than men. Because they used to pain. Femeile face lucrul aceasta mai bine decât mine pentru că ei sunt obișnuiți cu durere. Okay, so who would like to try? I would like to. Okay. But I still have some question about vitamin C and stuff. Yeah. Okay. Oops. Oops. Did it get in there? You blink it. You blink it so much, I don't think I got it. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. It's gonna stop. It's easing up. Yeah. So that tearing is actually cleansing. It doesn't matter if I have the tears. No. The tears will not clean it away. No. Now she said, do the tears Clean away clean away? removes The lemon make you cry. Yes, Lemuia o să it facă does. pe tine să poți să plânge. The healing properties is in the tear duct. Proprietățile de însănătoșire sunt în lacrimă. There's no healing property in the lemon. Nu în lămâie, nu în săpul de It's in lămâie, the ci tear duct. So when you cry, it moistens the eye and heals the eye. Deci când plângeți, se umezesc ochii
și atunci cumva se reface. De aceea a spus probabil că suferința este și asta o școală bună. Now, the burning should have stopped now. Yes, no discomfort. Okay, Deci senzația de arsură s-a potolit, clar. Then we can do the same thing with the onion. Puteți să faceți la fel cu... I do that every day. Fac asta în fiecare zi cu ceapa. Așa. How about the vitamin C? What dosage? okay, you want to take 3,000 milligrams of vitamin C twice a day. 3000 de miligrame de vitamina C, 3000 milligrams, yes? De 2 ori pe zi. 3000 de miligrame de vitamina C de 2 ori pe zi. Yeah. Does it take off the Vă văd mai bine deja. This eye cataracts? we treat cataracts and poor eyesight with this treatment. Problemele de vedere slabă și cataracta se pot remedia cu acest remediu. Vitamina C sunt în capsule. Să nu știu să vă So every time you use a lemon, Deci you need to 3000 use de the honey in miligrame between. de 2 ori Yeah. pe zi. Că nu știe cum avem noi în România. With the vitamin C, can you use the the supplements? Beta carotene? Supplements, vitamin C supplements. Yeah, Yes. Yeah. Only 21 days and then can you repeat it? you can repeat it. Deci Yes. se repetă, se poate repeta La ce perioadă? after like what interval of time, what break? No, you can go right back and do it again Deci, until you nu find știu, dați the o zi, results. să zicem așa, și apoi până când nu obțineți rezultate, adică sau puteți repeta până când obțineți rezultate. Okay, I want to give you another remedy before my time run out. Rămânem fără timp, așa că aș vrea să vă mai dau un remediu. All of us here Toți noi de aici is constipated. avem probleme cu constipația. And most people say, no, I'm not. Și majoritatea spun, nu, eu nu am. Some people go to the bathroom 5 times a day. Unii se duc la baie de 5 ori pe zi. A lot of us go 1 time a day. Mulți dintre noi, majoritatea, mergem o dată pe zi And some go maybe once a week. și unii merg o dată pe săptămână. But you should Râde go se știe. 2 to 3 times a day. Dar oricum, de 2-3 ori pe zi se merge la toaletă. And they should be healthy movements. Și trebuie să fie scaune sănătoase, adică deci digestie sănătoasă, scaune sănătoase. So they shouldn't be loose. Deci să nu fie nici prea lichide, The smell shouldn't be real offensive. să nu fie un miros foarte puternic și care să deranjeze And it shouldn't have undigested food in the stool. și de niciun fel să nu existe mâncare nedigerată în scaun. În So- scaunul. So let's see how we can get these 2 to 3 healthy bowel movements a day. Deci cum putem să avem aceste 2 până la 3 scaune sănătoase pe zi? First of all, you need to make sure you drink at least 8 glasses of water a day. Deci, prima dată să ne asigurăm că bem, cel mai important lucru, apa, să bem 8 pahare de apă pe zi și nu toate odată. Deci știm cum să le bem. This is a product I'm going to give you where you can really be successful in your own home business. Și în afacerea dumneavoastră personală puteți să folosiți această rețetă pentru a face un produs pentru constipație. Because you don't have to worry about being able to sell it because everyone is Și constipated. să nu vă îngrijorați că nu o să-l vindeți, că toată lumea, cum v-am zis, este constipată, are probleme. Take 1 pound of psyllium seed husk powder, 1 pound of psyllium, Deci 1 pound de psyllium. 1 pound. 1 pound. Powder, yes? Yeah. Pudră. Să-i găsești. Psyllium. Îl găsiți la plafar. Se scrie P-S-Y-L-L. Take 1/3 pound of chia seed. O treime de pound de semințe de chia. O treime de pound de semințe de chia. Chia. Eu îi zic chia că așa era unde am trăit eu. C-H-I-A. Chia. Chia. C-H-I-A. That's a staple. Okay? Okay. Take 1/3 of a pound. Let me reduce that. Take 3 tablespoons of flaxseed. 3 linguri de
in, semințe, seeds, yes? How much? 3 linguri de semințe de in. and need to be powdered. Pudră. Trebuie făcute pudră. Recent făcute pudră. Se spune că semințele de in trebuie recent măcinate când sunt folosite. Take 1/3 of moringa. Moringa. Amarant. One third of Third of a pound. o treime de pound de amarant. O treime. Moringa. Moringa. Deci Powder. o treime de pound de pudră de moringa. Take 7 teaspoons 7 lingurițe of senna. 7 teaspoons of senna. de SENNA. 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 E un ceai la plafar, îl găsiți. Nu este la plăcut. Este. Dacă e pudră, nu găsești. What was Senna again? Powder or leaf? It need to be the powder. Pudră de Senna. 7 lingurițe. Dar nu tragenex este. Ok, după aceea ne punem de acord, Silvia, ca să putem să... Deci, 7 lingurițe. Teaspoons. Frunze de Senna măcinat. Na, mergem la fratele, că le știe. You, Cu Senna. you mix it all together Toate astea le amestecați and you take 1 large tablespoon și luați o lingură din asta, o lingură de ciorbă, da? O lingură, mix that in about 6 ounces of juice or water. o lingură din acest amestec pe care îl puneți în apă, într-un pahar cu apă sau suc. Apă, probabil că e mai comod. You shake it up real good and you drink it down quick as you can. Deci le amestecați bine și îl beți cât de repede puteți, da? Deci practic se dizolvă în niște apă, într-un pahar cu apă și îl beți imediat. Cam un pahar. About 6 ounces. Not only will this make you have good bowel movements, Și o să vă îmbunătățească tranzitul intestinal it will bring down your cholesterol level și o să ajute la scăderea nivelului de colesterol because all the fiber and roughage in it. din cauza conținutului de fibră. Înainte de masă și de câte ori pe zi? When exactly? Before or after the meals? Or how many times? You drink this here 2 to 3 times a day. De 2 până la 3 ori pe zi faceți, dizolvați acest amestec, lingura aia de amestec în apă și îl beți imediat, before or after the meals. It doesn't matter. Nu contează dacă înainte sau după masă. But We keep it cool, yes, in the fridge. you don't have to. You're going to drink it down. No, but the full mixture. It's a powder. It won't go bad. Powder, you're mixing it into like water and drink. O ținem într-o vas acoperit. It's like a supplement you will make it and you just shake it and drink it straight away. That's right. Okay. I'm feeling better with my eye. I mean, like it opens up like this. It's so soothing to the eyes. Yes. Tell- Mă simt, deci parcă ochiul meu e mai clar, nu că pot să zic că vede, dar parcă e mai curat și mai clar, așa, mai ușor, da. Cât durează cura cu această... Okay, about the psyllium remedy, how long should it be taken? Well, it's hard to say because different people have different Depinde de la om la om. problems with constipation. Depinde de fiecare You ce take it problemă. until you make sure your bowels are moving regular 2 to 3 times a day. Luăm din acest amestec până când simțim că avem o ameliorare sau ne simțim bine cu problemele digestive. Curele lungi cu Senna au reacții adverse. Okay, the brother said that long-term Senna remedies have side effects. So No. how long? Nu, zice că nu. No side effects. Now, if you was taking an enema every Dacă day, vă long faceți o time, clismă it would be some side fiecare effects. zi, aici clisma are probleme, adică nu e ceva sănătos să facem fiecare zi. Dar acest remediu But this particular remedy is nothing but fiber and roughage, nu e mai mult decât, and nu e we all decât need that. fibră, da, și toate lucrurile din naturale pe care corpul are nevoie. We can use this as an energy. You can. Deci, really, okay. When I first made that, I named my product the No Enema Intestinal Cleanser. And I sold hundreds and thousands of them. Deci se poate folosi și ca produs pentru clismă și personal el a vândut așa, l-a vândut sub eticheta că este
Deci un produs care are efecte de clismă, dar nu este o clismă, adică așa l-a vândut, că este totuși clisma este ceva neplăcut. A lot of you may have high blood pressure. Mulți dintre noi aveți tensiune arterială, da? I'm going to give you a really good remedy Vă dau un remediu și pentru acestea, notați, that would bring your blood pressure down. care va ajuta la scăderea presiunii sângelui. I wished I had all these things in front of me where I could demonstrate it, but M-aș fi we bucurat să le am can't do înaintea that. mea, să le pot face înaintea dumneavoastră ca să vă pot demonstra. Dar Take one whole eggplant, raw eggplant, the fruit. the fruit, vegetable. Luați o vânătă întreagă, Chop it up. tăiați-o în bucățele, Put it in a pitcher pot. puneți-o într-un vas, Chop up 3 garlic bulbs, whole bulb. 3 garlic bulbs. puneți 3 căței de usturoi. The whole thing. Căpățâni de usturoi. Deci the whole thing, not one. That's Okay. right. So 3 căpățâni de usturoi Put it in the pot, on top of the on eggplant. top of the eggplant. Puneți deasupra vinetei. Don't chop the garlic. You chop it up. Puteți să le tăiați. Do, Mai bine striviți, da. do you have an herb? Aveți, I know it grows here because I picked some yesterday called yarrow. aveți codița șoricelului? Avem. Yes, we do. Okay. Yarrow, codița șoricelului. Yarrow. Y-A-R-R-O-W. W. Take, The flower. the flour. Partea cu floare numai. Take 2 ounces of yarrow. 2 unci de yarrow, dry or fresh. It doesn't matter. Nu contează dacă e proaspăt sau uscat. Mix it in the pot. Puneți acolo peste usturoi și peste vânătă. Fill the pot up with about 2 to 3 quarts of water. I think, depending on the size of the eggplant. Depinzând de cât este de mare vânăta, puneți apă. Puneți ca să umpleți un borcan, da? Să-l acoperiți așa cu apă. 2-3 sferturi de litru de apă. If it's a small eggplant, Dacă este o vânătă use 2 mică, quarts. folosiți 2 sferturi adică jumătate de litru de apă. If it's a large eggplant, use 3 quarts of water. Dacă este una mare, folosiți 3 sferturi de litru de apă. Let it set on your kitchen counter or table overnight. Lăsați-l peste noapte, nu în frigider, ci la temperatura camerei, l-am macerat peste noapte. The next morning, put it in the refrigerator. În dimineața următoare, puneți amestecul ăsta în frigider. Deci, Drink 2 ounces twice a day luați 2 unci de 2 ori pe zi, for 10 days. în timpul a 10 zile, 10 days. 10 days. You have to stop eating table salt Dar for în 10 timpul days. ăsta, cât luați acest amestec, nu mâncați sare. So does it mean cooking without salt? Yes, right. Asta înseamnă nu numai să nu punem în salată, dar să nu punem nici în mâncare. Deci se elimină sarea adăugată, da, la sala de masă, la toate produsele pe care le mâncăm. This is going to take your pressure down. Asta va scădea tensiunea arterială. Does it have to be sieved or the mixture? Do you sieve it or you take it with the water and everything? You just drink the water, the tea off of it. Ok. Deci din acel amestec beți lichidul. Adică nu da, deci lichidul se bea. So the liquid part of the, yeah. There's one side effect to this treatment. Ar fi un efect secundar la acest tratament. It can drop your blood pressure too low. Poate să ajungă să scadă tensiunea arterială prea mult. So you have to watch it. Deci trebuie să stați, să vegheați, să vă uitați, să fiți atenți la asta, să vă When your pressure get down almost too low, you have to stop drinking it and take a little salt. în care deja e prea mult și începeți să folosiți sare.
Then you can start eating a small amount of salt. Încetul cu încetul, adică nu începeți dintr-o dată, puneți o lingură mare de sare în salată ca să nu. Deci încetul cu încetul reluați consumul de sare. Când observați că e prea scăzută tensiunea arterială. I got another question for you. What if someone dropped here with a heart attack? Am o întrebare, dacă se întâmplă, ferească Domnul, dar dacă se întâmplă să cadă cineva aici, You're too jos, far away from the atac de hospitals. cord, ce facem? There you go. What are you going to do if they're Cayenne pepper. unconscious? Cayenne pepper pe limbă, și zice fratele But meu. you're right, cayenne pepper. Și dacă este inconștient, adică nu poți să-i deschizi gura sau așa, If they're unconscious, dacă este you can put it on the tongue. mă rog, îi pui pe limbă. If they're having chest pains, Dacă are dureri pectorale, deci acea you take gheară, an se zice, ounce of warm water luați o uncie de apă călduță and a half a teaspoon of cayenne pepper, și jumătate de linguriță de cayenne pepper. and you let them drink the You 1 mix ounce. it, you mix it. Hmm. O amestecați și i-o dați să bea. Let them drink it, and it'll stop the chest pains within durerea 30 to din 60 piept seconds. Într-un minut dispare. Now, you asked how much time we have left? Cât timp mai avem ca să aveți o întrebare? 5 minutes. Well, may not have time for them to ask me no question then. Thank you so much for these amazing things. Praise be the Lord. What if you met someone? We have time for maybe one more remedy. Mai avem timp de un remediu, deci mai bine să ne zică un remediu decât să-l întrebăm, da? Așa, deci Și la problema aceasta e tare. Se poate ridica picioarele sus când apare un atac presat de cord, mai rapid, și omul deja e încleștat, nu mai poate. do you have to uplift the feet when heart attack, the person has a heart attack? Is it necessary to, or with, noi vorbim de remedii naturale. You know, if they're unconscious, Dacă este inconștient, then you want to elevate the feet because you want more blood to go to the head. vrei, so you want You do. You do. Deci vrei să-i, adică o să-i ridici picioarele ca să nu-i se ducă la cap, ca să-i se ducă la cap, da. Okay. Da, One more remedy. încă un remediu. I work with a lot of pressure sores, bed sores, cancerous wounds. Am văzut multe răni pe fond cancerigen, multe răni de piele și So you have a bed sore that's big enough I could put my fist in it, in the backside. era un pacient cu o rană atât de mare pe spate încât puteam să-mi bag mâna înăuntru. Da, deci And it's a simple process to heal up those sores. avem un remediu simplu pe care putem să eliminăm aceste răni, sunt niște răni, sores. Go get you 1 pound of white, no good sugar. Yeah. Un pound de zahăr alb care nu e bun, adică din ăla nu extra rafinat, din ăla că nu, da, că nu e bun, da, nu e. Then you need to mix 1 ounce of iodine in the 1 pound of white sugar. De iodin, de tinctură, is it tincture or The extra? tincture. Tinctură de iod, one ounce. 1 ounce. O uncie în acea cantitate de zahăr. And you pour the sugar and iodine into the bed sore, Into the bed sore. the pressure sore, the wound. Directly on the skin. Right. Și puneți acest amestec direct în rană. And it will debride and eat out all the dead necrotic tissue. Și va elibera, pentru că mănâncă toată partea necrozată, tot țesutul ăla mort. The sugar is so deadly Oh, zahărul este atât de mortal that dead tissue can't live in it. că nici măcar țesuturile moarte nu pot să trăiască în apropierea lui, ca să vedeți ce mâncăm. And you keep applying until you clean all the dead tissue Și out. aplicați acest amestec până când rana, the skin sore, rana se va curăța, se va... You can, Păi despre rana este.
De rană de cancer. Mai întrebăm și noi puțin. Deci So trebuie sugar zahăr and tincture, și iodine iod. tincture. Zahăr și iod. Ați mai spus ceva? Nu, atâta. Now, for instance, if a person have a sore Dacă are o rană and you put the sugar and iodine on it, și puneți acest amestec de zahăr și iodin aici, You're gonna la take- rană, your hand, or you're going to take something, you're going to hit it. You don't hit the sore, but near close to it. So if it has, dacă are rana aici, da, aplicați acel amestec de iodină cu zahăr și începeți să loviți, dar nu loviți pe rană, ci loviți lângă. Nu să-l doară, să-l omoare, dar loviți așa. Okay, don't hit the sore, but close to Nu it. rana, ci lângă, next to it. It will start to bleed. Va începe să sângereze. When it bleed, it's getting oxygen and nourishment to that tissue. Și când sângerează, în acel țesut intră oxigen și nutrienți în țesut. Deci acolo are nevoie să intre oxigen și ceva care să înceapă să Where there is trăiască. the blood, there is life. Amen. Where the blood, there's life. Unde este The life of the este flesh viață. is blood. Amen. Okay, now finally, look. Deci așa. You can also Deci take rana, turmeric. am pus ce trebuia să punem și lovim lângă, nu pe ea, nu pe ea, lângă până când începe să sângereze. Do we need to clean the sore after? No, or No, just leave it when you there? put the sugar and iodine on it, don't try to clean it all off. Ok. După ce am, deci ca și idee, după ce am pus amestecul ăsta de zahăr și iodin în rană, nu-l curățăm, lăsăm acolo. Whatever you can wash off, fine. Whatever stayed, leave it there. Deci, dacă vreți să curățați, curățați ce este și dacă rămâne ceva acolo, lăsați-l acolo. Spălați, nu curățați. Spălați. As long as you got the sugar and iodine on the wound, it will not develop an infection. Atâta timp cât zahărul rămâne în rană, nu o să se dezvolte infecție. Now, A let, deadly remedy. this is the last one, I promise Și you. ăsta e ultimul, vă promit. But some sores, like with cancerous sores, Anumite răni ca cele de cancer, you take 1 part turmeric, luați one part. Ok, luați, deci asta e se face o rețetă cu părți. O parte turmeric, curcuma, and 2 parts honey. și 2 părți miere. One part. 1 part Curcuma, turmeric, turmeric și and 2 1 părți part miere. honey. You mix it up together real thick and you apply that on the wound. Le amestecați bine să iasă o pastă groasă și puneți pe rană. Rana de cancer, rana canceroasă. The main principle when you're working with sores and wounds Când lucrăm pentru remedierea, pentru însănătoșirea rănilor și leziunilor, you must keep it clean and never should you smell it. trebuie să le mențineți curate, să le menținem curate și niciodată să nu le mirosim. The minute you smell it, Să nu le mirosim, pentru că în momentul în care le mirosim, infection is setting in. Tragem infecție. Of this one, da, the same tragem thing. infecție. It do the same thing. You're saying turmeric and 2 parts of honey and Păi da, rana să nu... Și nici noi să nu ne aplecăm No, cu nasul în ele. it would Mă gândesc disinfect că the până la wound. urmă, eu știu ce... Ok, mulțumesc. Să nu aibă miros. Oh, you mean the sore? Not This to be sore. out of, to be I without think you need to odor. just come back again on that. What are you saying should not be smelled? Should we not smell? You the shouldn't wound? smell the wound. Deci noi nu trebuie să mirosim. This And if- tincture if is you sm- cleaning it so that it doesn't smell. So if you smell the wound, then the infection comes to you. Ah, ok, să nu simțim miros, asta vreau să spună. Deci să nu simțim miros, să n-aibă rana miros. Ok. If you smell the wound, you're not helping the patient because infection is setting in the wound. The only way a wound can heal, you got to make sure no infection set in. Keep it clean. Deci să menținem rănile curate, să nu prindă infecție și adică eu am zis să nu mirosim, că așa era cuvânt cu cuvânt, dar să nu simțim că are miros, pentru că asta e semn de infecție. The sister here asked if this remedy is okay for psoriatic sores, psoriasis. For psoriasis come from a liver malfunction. The liver is not working right. Psoriasisul are ca origine cauze în ficat care nu funcționează bine. So you need to go on a liver cleanse. Trebuie să te duci să faci o curățire a ficatului mai întâi. And that's where you drink olive oil and lemon juice. Și beți de asta un amestec de ulei de măsline cu
zeamă de lămâie, Take the juice of 3 lemons, sucul de la 3 lămâi 1 ounce of olive oil, și o uncie de ulei de măsline. mix that together. Le amestecați împreună. Drink that in the morning Dimineața se bea on an empty stomach. pe stomacul gol. Do that for 3 days. Pentru 3 zile beți asta. Pentru curățarea ficatului. Asta cred că o face oricine. Dacă... Okay, you need to make sure you get their bowels moving at least 2 to 3 times a day. Și trebuie să ne asigurăm că pe perioada asta să avem 2 până la 3 scaune pe zi. Over that one more time, please. Okay? Și să bea timp de 3 zile, dimineața pe stomacul gol. With the person with psoriasis or skin conditions, Exact ce zice cantitatea asta. Odată de ulei în gură, How, what is the dosage? okay. What is the dosage to take every day? Okay, I'm going to repeat it again. For the person that with psoriasis or any type of skin disease, Orice problemă de piele în general vine de la ficat. take the juice of 3 lemons, squeeze it, Deci pentru orice problemă de piele, zeama de la 3 lămâi mix 1 ounce of olive oil in it. cu o uncie de ulei de măsline. Olive Ulei de oil. măsline. Mix it all together. Amestecați. Drink that first thing in the morning on an empty stomach. This whole mixture. Yes, So every day we do a new batch. that's right. Ok, deci se bea asta tot o dată pe zi, dimineața, pe stomacul gol. Și dacă vrem și mâine și poimine, adică durant pe 3 zile, se face fresh batch. Nu, are alta. Are alta rețetă pentru următorul zi. Asta este În fiecare zi pentru prima prepar zi. 3 But you make a free batch. Nu. Asta este pentru prima zi. și pentru a doua, Pentru a doua zi are altceva. You may Ok. go ahead. You said this is the first day, right? You do the same thing every day. So you, no. 3 days. 3 zile Ok, la rând. nu, deci nu e 3 zile la rând, a fresh batch. Yes. Lot proaspăt, faceți o amestecătură proaspătă, pentru că și zeama de lămâie nu durează 3 zile. Să pierd proprietățile. Make sure that you keep their bowels moving at least 2 to 3 times a Important day. să aveți 2-3 scaune pe zi în perioada asta de 3 zile ca să se elimine problemele. And the last thing you do for the psoriasis, Și pentru psoriasis, ce mai puteți face? you go get you some used motor oil. Use motor oil. Used motor Ulei de oil. motor folosit. Now I know what I'm talking about. Eu vă spun ce știu și știu ce vă spun. I know exactly how this works. Deci ulei de motor folosit, uleiul folosit, ulei de motor folosit. Used motor oil out of a Yes, car. Ok. Now I lived up in the country, Am trăit la țară and when the horses and cows and pigs got a skin infection, și când animalele de la they got skin disease, skin când disease, începeau animalele de la ferma noastră să aibă we probleme bathed them. de piele, We bathed them in used motor oil, like le tractor grease. îmbăiam în ulei de motor folosit. You rub the motor oil. Do you have to heat it? No. No, Deci Just- așa cum este la temperatura normală, folosit și neîncălzit. Deci așa cum este, se freacă pe piele acolo unde e rana, where the sore is, yes? well, where the psoriasis. Oh, for the psoriasis. You rub it over the psoriasis because it's flaky and dry. Pentru că are acele scoame și așa, și ajută acel ulei, ajută la muierea, It will moisturize the skin and take the flakiness right away. ajută la muierea, cumva muierea, emolierea rănii și se duc acele scârboase coji, da. Now, for some of you brothers and sisters that have a problem putting motor oil on your skin, Dacă aveți o problemă să puneți ulei de motor uzat pe piele, I got bad news for you. am niște vești proaste pentru dumneavoastră. If you've been using petroleum jelly, Că dacă ați folosit vaselină, adică it's the same motor oil. este același ingredient, același bază. Deci, și dacă ați băgat vaselină, deja folosiți. They make it. Our days motor Păi am oil is zis. different from what you used. Petroleum jelly is Vaseline. Deci, Now, Google will bear me geleul de petrol witness. este vaselină. Petroleum jelly is Vaseline. It's purified motor oil. Este grăsime de ulei de, Și ulei de uleiurile motor. rafinate se fac cu țiței.
Da, exact. Is there any remedy related to the mud that you can, or the mud or the clay that you can Yeah. recommend? But my time is up. But Deci nu avem timp. you can do a lot with clay. A lot. We do clay baths. We do clay basials. Prima rețetă pentru Simon. Yeah. Chiar prima care a zis-o. Ok. Și filmare, I'm happy for Thank that. you. Eu sunt bucuroasă Mulțumim cu ochii. foarte mult. Thank you very Thank much. you very, Ella, very much. for All right. everything that you have already Vă said. mulțumesc și pentru răbdare. You can see all the eyes and the ears are ready for this. I'm I gonna think go we'll sit. have to repeat some of these things. I mean, to give some more of this. I'm gonna go sit in the Okay. car. Vrem să ne rugăm. I'm gonna sit in the car. Just give us a word of prayer. Ok, acum noi o să ne rugăm. Ok, hai să fim împreună. Ne rugăm acum. Ne rugăm acum. Ok, we are praying. Dear precious and loving Father, which art in Tatăl heaven. nostru care este în cerul. Dear Lord, as we have shared these simple remedies, Tata, noi am vorbit despre remediile natural simple. Lord, there's nothing magical Doamne, nu există nimic care este magic din asta. about these little simple Cu remedies. privire la această remediile aceasta care sunt simple. They work, Lord, because you have blessed them. Asta lucreze pentru că Tu ai binecuvântat And acestea. Lord, let us use them knowing that your blessings Te rog, is in Doamne, them. ajută-ne, Doamne, să folosim aceasta pentru ca noi să știm că binecuvântările Tale sunt în ele. Amin. Lord, let us go back and seek the old way. Ajută-ne, Doamne, să plecăm înapoi, să căutăm această cărare veche. Our grandparents, Lord, they followed this method. Părinții noștri care au trăit în timp vechime au folosit lucrurile acestea. And man have come up with many inventions, Și mai mulți oameni au venit cu alte invenții noi, but God required that which is dar past. Dumnezeu are nevoie de lucrurile acestea care sunt vechi. Bless us in your grace. Binecuvântează pe noi, Doamne, în harul Tău, In Christ's name, în amen. numele Domnului Amen. nostru Iisus Hristos. Amen.